Salutare tuturor, eu numesc Paul și bine v-am găsit la din nou aici pe server nostru special și anume The Hive. Sunt alături de primul meu fan și nu uitați să apăsați butonul de like pentru el. A intrat aici cu mine, nu știu, a dat de mine. Și haideți să începem și noi video aici. Dacă mai vreți episoade cu hide and seek, punem de acum. Mâine începem să punem. Acum nu știu, vom juca Build Battle. Nu. Este al doilea episod de Build Battle. Și vreau și voi like, aștept și eu 2-3 secundele. 1, 2, 3. Bun băieți, revenim când sunt acolo pe server, orice trebuie, ne vedem, da? Bun băieți, am revenit aici, suntem pe Build Battle 2 cu amicul nostru, ce de fapt primul meu fan. Vedem aici că se plimbă pe aici. Și băieți, nu uitați să apăsați butonul de like, este foarte important să-l apăsați dacă mai vreți partea a treia din Build Battle alături de fan. Deci flamingo, deci trebuie să facem un flamingo, deci eu cu ăsta trebuie să cred că vreau să mă las pe mine, habar nu. Deci pentru flamingo vreau să iau water. Bun băieți, am dat aici așa. Deci flamingo, așa, luăm black. Bun. Bun, începem să facem un flamingo. Bun, flamingo, nu știu, nu mai așa. Cam așa mi-aș imagina eu un flamingo. Button. Avem nevoie de button, bineînțeles. Bă, și nu știu, cam așa ar fi un flamingo. Ce zici, Marian? Flamingo, asta sau? Am făcut aripioarele. Parcă gâtul mă enervează. Și o să-i fac tot așa. Bă, și eu știu că are și un cioc, nu? Orice flamingo cred că are un cioc. Flamingo. Da, mâncați așa, ai avut o idee bună. Deci cam asta e flamingo nostru. Bă, cred că ai și ceva, dar parcă aici la gât mă supără puțin. Da, acum da, e altă viață. Urmă, imaginez că mi-l fac uite așa. Ce zici, mai bine așa? Acolo, la picioare. Da. La picioare? Îl lăs așa? Da. Gen cum arată unul. Nu știu, vedem acum, deci acum totuși suntem în test.
Bă, nu. Bolile Pedro spuse. Bă, nu știu ce să mai fac, deci cam asta e flamingul meu. Ok, el încearcă să mai facă niște copaci pe acolo. Nu cred că are timp. Bă, nu știu. Deci abonatul ăsta nu cred că a făcut nimic, dar nu, că nu e nicio problemă. Mă refer că mi-a dat o idee bună să fie cu link-urile de astea. Mai cer să îmbunătățesc aici. Bă, să descurcă decât. Pentru că cel mai mult ce mi-a plăcut ce a făcut el Lil Pedrule. Mi-a dat o idee extraordinară. Și dacă vreți să jucăm amândoi în Duel Battle sau altceva, nu uitați să apăsați butonul de like și să scrieți în comentarii dacă aveți cont de Microsoft. Și dacă vreți să facem frumos, să-mi spuneți în comentarii. Bă, cam asta e tot ce am făcut noi. Bă, ăsta e ok. Bă, nu știu, să vedem ce mai a pregătit ăștia lanți. Nu, asta eu văzut din start foarte prost. Construcția asta. Unde sunt ochii? Măcar butoane de alea dacă pune. What the fuck? Băi, dacă vreți să jucați cu mine, vă repet, mă cautați la Friends. What the fuck, zici că e Momo. Zici că e Momo, what the fuck? Zici că e o pasăre, nu e flamingo, what the fuck? Zici că e Momo. Uitați-vă puțin la asta. Nu știu, mai mult n-am ce să le dau, nu știu. Uite, dacă s-ar să fie picioare. Și nu-mi place ciocul, what the fuck e eu? Nu știu ce e aici. Bă, flamingo. Nu-mi place ciocul. Deci ciocul, dacă făcea ciocul cu negru era o treabă. Asta chiar sunt faine, astea la picioare îmi place și la fel și la gât. Dar ciocul a stricat tot. Ia să-i vedeți pe toți cu roșu în mână. Bă, unul ne-a dat legendare. Nu ne-a dat great, unul ok. Asta să câștigăm, what the fuck e eu? Nu știu ce să zic aici. Mamă, și era să votez ok. Ce s-o astea? Deci că sunt nene, să te mâncați așa. Opa, bai de viață. What the fuck e eu?
Bă, am crezut că skin lui Ganibus. Mă credeți mai de proști atâta mai. Băi, de viața mea. Locul 4. Se putea și mai bine. Deci am primit 10 good, 2 de ok și un alt episod de Minecraft. Dacă se strâng multe like-uri, eu am fost Paul și ne vedem data viitoare. Pa, pa!